Brecan primește asigurări că Popa nu are nimic. Iese Stanciu. De aceea poate să facă schimbare. Iese Stanciu. Banderola este predată lui Toșca. Sulei, care poartă și el o mască de protecție după accidentarea suferită în Cupa Ligii cu Astra. De atunci n-a mai jucat. Fotbalistul venit vara trecută de la CFR Cluj. Bate Hamrun această lovitură liberă. Aganovici protejează Bucurică. S-au dus 10 minute din primele 15 ale primei reprize de Jocul continuă, a fost Enache, acum Aganovici. Cristescu aleargă după el, mingea ajunge la Hamrun. Hamrun întârzie, caută varianta cea mai bună, aici pe stângul, mingea este deviată. Melinte în fața lui Sulei, va fi corner pentru Steaua. Tot Hamrun este cel care bate lovitura de la colț, boxează de acolo Bălgrădean. Observ că Muniru nu se ferește, chiar dacă are acea cască, s-a băgat într-un duel destul de periculos pentru el. Balon câștigat de Golubovici. V-am spus, acesta este punctul forte în jocul bosniacului. Muniru este neatent cât pe ce să fie de postat de Constantinescu. Am avut chiar impresia că l-a faultat pe jucătorul Chiajna. Jocul continuă cu Achim, care îi pasează lui Hamrun. Hamrun calcă pe minge. Din fericire pentru el, niciun adversar. Se întâmplă. Foarte aproape. Da. Popa pierde ușor acolo Adi Popa. Aici este faul și va fi cartonaș galben. Steaua trebuie să corecteze multe lucruri în perspectiva dublei cu Sparta Praga. Prea multe greșeli la transmiterea mingii. Mai sunt 10 zile până la meciul tur de la Praga, returul urmând a fi la București. Urmează și un meci destul de greu în campionat. Cu Viitorul. Este o echipă periculoasă. Cu Viitorul. Nu, este o CSMS, așa ai dreptate, scuze. Foarte elegant, se descurcă Achim, îi pasează lui Hamrun, înconjoară 3 adversari. Algerianul pierde ușor, dar... Da, iese bine dintr-o situație complicată acolo fundașul Stelei. Hamrun este Adi Popa, bine plasat, ajunge mingea la Adi Popa. Bucurică în fața lui. Adi Popa! Încă o dată, faza a plecat de la Golubovici, că a deviat perfect pentru Hamrun. Golubovici, teoretic, pare să fi câștigat duelul pentru titularizare cu Tudorie, dar e regula aia cu jucătorul tânăr. Are mulți ani în plus. Are un pic prea mult pentru a fi eligibil.
Suntem aici o primă repriză a prelungirilor pe care Steaua a dominat-o, așa. În 2012. Da, Niță va fi în partea adversă. Da. Teoretic n-ar trebui să existe pauză, dar este un obicei, arbitrii lasă câteva zeci de secunde pe fotbalist să-și revină. E greu ca primul meci oficial pe care îl joci să aibă 120 de minute. E greu. Mai ales pentru o echipă care a cam pierdut o noapte, Concordia Chiajna. Săptămâna viitoare începe campionatul. Vineri, primele meciuri din Liga 1 în direct la Dolce Sport, toate partidele și din această ediție de campionat. Primul meci de campionat este de la ora 18:30, tot vineri de la 21, meci interesant, Pandurii Târgu Jiu, CS Universitatea Craiova. Meciurile de... mai are echipă? Da, echipe, sunt mulți care au echipe, da. Sâmbătă alte două partide, la fel și duminică, inclusiv luni, ultimul meci al rundei. Concordia Chiajna este în fața celei mai mari performanțe din istoria clubului, asta este clar. Să câștige un trofeu ar fi un lucru excepțional. Ăsta e. Pentru formația elfoveană. Care, cred că este important să reamintim spectatorilor, a pierdut mulți jucători importanți în această vară și nu a adus pe nimeni. Sigur, exceptând jucătorii reveniți, împrumutați, da. Bruno Madeira, da, n-a adus pe nimeni. Încă un sfert de oră. Ambii antrenori au epuizat schimbările. Mi se pare totuși ciudat, dacă vrei, dacă nu există, știu, o problemă de ordin medical, să-l scoți pe Stanciu și să-l bagi pe Sulei, ținând cont de faptul că pot veni lovituri de departajare. Nu mai e pe Stanciu la loviturile de departajare. Offside aici. Cred că Stanciu este un jucător decisiv pentru Steaua în dubla cu Sparta Praga. Bun. Și atunci bine, pentru zici, 10 minute, un sfert de oră aici. Probabil că zici, doamne, să nu-l obosesc prea tare. Sigur, Steaua își dorește această Cupa Ligii. Nu, da, dacă are cineva ceva de pierdut, ai Steaua, nu Chiajna. Pentru Chiajna nu e nicio problemă. Dar dacă nu este offside, fii atent. Nu este offside aici. E grea de tot asta. Nu este offside. Bun, Golubovici nu preluase cum trebuie, era în pierdere de viteză, nu știu dacă ajungea la poartă, nu știu dacă ajungea să tragă. Dar nu este offside. Amron. Enache și Adi Popa, după părerea mea, doi dintre jucătorii care au fost mult sub așteptări. Am crezut că folosind un fundaș dreapta pe Enache, Steaua va avea un mare plus pe faza ofensivă, dar nu s-a întâmplat asta astăzi. Și aportul lui Momcilovici la faza de atac mi s-a părut modest, chiar dacă el este omul care a înscris golul. Da, e adevărat că parcă te aștepți la mai mult de la Enache decât de la Momcilovici, comparând cei doi fundași laterali. Cu atât mai mult cu cât ambii fundași laterali au putut să urce. Chiajna nu a atacat cu mulți jucători. Nu i-a ținut nimeni acolo. Nu i-a ținut nimeni acolo. Bocorică. Cristescu rămâne la minge cu destulă șansă. Cristescu pentru Serediuc. Poziția este corectă. Serediuc lasă mingea să cadă. Centrarea lui Serediuc. Mingea se ducea spre Pena. De ce nu a fi preluat? A apreciat greșit. Acolo este momentul ăla, fracțiunea aia de secundă
când dacă n-ai luat decizia bună, ai ratat o ocazie importantă. Și până la urmă aici se face diferența între jucătorii buni și jucătorii mari. Jucătorii mari iau decizia care trebuie în acea fracțiune de secundă. Ce poziție bună a avut. Sunt totuși câteva slăbiciuni arătate de defensiva Stelei. Să ne amintim și de faza în care Cristescu a rămas într-o poziție asemănătoare, dar în stânga. Da, e o pasă bună asta lui Hamrun pentru Enache, centrarea lui Enache, Golubovic, Aganovic. N-a ieșit nimic. Din nou Enache. No, acolo nu se preia mingea, ceea ce a încercat jucătorul Concordiei. Încă o centrare lui Enache, spre Hamrun, iese Melinte. Sulei, mai puțin obosit, Sulei intră cu mingea în care este penalti. Marius Avram dă penalti la această fază. Excelentă incursiunea lui Muniru. Dar nu-i penalti. Dar nu cred că poți dai penalti la așa. Nu știu, se va discuta în emisiunea de analiză. Da, no. Poate că este, nu-mi dau seama. Da. Seleduc pierde duelul în viteză. Așa cum spuneai despre diferența dintre marii jucători și cei mai modești mai devreme, și aici este o diferență între marii arbitri și cei mai modești. Cei la Concordia nu se pot împăca deloc cu această situație. Bălgădean ia și el galben. Penaltiul va fi executat de Hamrun. Excelentă faza lui Muniru, asta e altceva, lui Sulei. Bălgădean îi spune ceva lui Hamrun. Da, îl șicanează, dar atenție că are cartonaș galben. I-a dat cartonaș galben mai devreme. Ăsta poate fi considerat gest nesportiv. Hamrun față în față cu Bălgrădean, minutul 111. Ajungea oricum față în față dacă nu era faza asta. Sau de florul arbitrului, Hamrun, Scăriță, 2-1 Steaua. Are nervi tare algerianul. Cred că vor fi, dacă pierd acest meci și de la Chiajna vor fi frustrați. A fost un duel cel puțin similar în careul Stelei în finalul primei reprize. Da, la Tamaș cu Tamașul Cristescu. Cu Cristescu. Doi la 1, să vedem dacă cei de la Concordia au puterea să mai revină o dată. Respinge Tamaș. Până la Sulei. Nu foarte inspirat momentul în care s-a decis să încerce și această execuție complicată și fără a avea mare precizie, desigur. E pasa greșită a lui Pena. Constantinescu pasă cu călcăiul, la fel de neinspirat și el. Golubovic caută faultul, caută contactul, lovitura liberă și secundele care sunt importante acum. 7 minute și jumătate, poate 8, până la finalul prelungirilor.
Știe mult fotbal Golubovici, are experiență. Știe. Plecase din România de la Piatra Neamț undeva în Danemarca. A jucat puțin acolo, o jumătate de sezon, după care s-a întors în Moldova, dar nu la Piatra Neamț, ci la Iași, iarna trecută. Cred că este un jucător important pentru Steaua. Poate deveni un jucător important în noul sezon. A avut o bară, a făcut golul de 1-0. Cristescu se întoarce bine. Pena atacat de Muniru. Pena rezistă. Era imposibil să treacă de jumătate din echipa Stelei acolo. Și vine contraatacul. Hamrun sprintează Golubovici, care încearcă să-i facă un culoar. Vine foarte bine. Aganovici a driblat în fața lui Melinte, dar îți trebuie frâne bune. Îți trebuie să ai genunchi bune acolo și forță în picioare acum în minutul 114. Ca să nu mai spun de precizie și calitatea șutului. Talpă, cred. Din nou Golubovici. Out pentru Steaua, minutul 115. Sunt doi, se ceartă un pic cu arbitrul de rezervă. E frustrant să se dea penalti împotriva ta la o fază, mă rog, nu foarte clară, în minutul 111. Intervine bine Muniru. Golubovici știe să-l determine pe Avram să mai dea o lovitură liberă. Degajarea portarului Niță, Melinte și Tincu, păcăliți de efectul imprimat balonului din degajarea lui Niță. Ca stopper trebuie să încerci să dai minge până când ea cade. Eu am crezut că se va da lovitură liberă acolo, dar jocul a continuat. Bălgădean a fost contrat și apoi a venit Adi Popa acolo încercând să recupereze. Bălgădean am avut impresia că a dat special în adversar. Sunt convins, dar putea să intre mingea în poartă, să știi. Bine, n-a fost cazul, dar... Gheajna nu a renunțat încă la luptă. Încearcă să facă pressing. Nu mai are timp, dar așa ziceam și pe finalul celor 90 de minute. Regekamp este deranjat de degajarea greșită a lui Niță. Steaua Mare multe de pus la punct în perspectiva dublei cu Sparta Praga și cred că are nevoie de un nivel de joc mai bun. Fără discuție. Se califica în play-off. Sigur că și acolo va fi altă concentrare. Pare să aibă avantajul meciului decisiv pe teren propriu, dar are de muncit. Încă o degajare greșită a lui Niță. Pena. Nu știu dacă a vrut să dea pe poartă. Foarte, foarte riscant. Nu știu dacă asta a vrut Bucurică. I-a ieșit până la urmă, e adevărat. Achim l-a faultat pe Răzdan.
Melinte. Poziție bună pentru Melinte. Centrarea lui Melinte, tot el a dat centrarea la faza golului egalării marcat de Pena în finalul celor 90 de minute. Răzdan, șutul blocat de Enache, mingea sare la Popa. Adi Popa. A fost fault. Faultul lui Melinte. Faul de cartonaș. Minutul 119. Hamron se reduc, Hamron caută faultul, caută posesia. Important este ca mingea să stea departe de poarta lui Niță și reușește asta. Va fi aruncare de la margine tot pentru Steaua. Ultimul minut al prelungirilor. Pierde Cristescu. Aleargă Neluț Roșu, Sulei. Emil Sândoi își cheamă jucătorii în jumătatea de teren a Stelei. Dar vine această degajare foarte lungă. Toată minge câștigată de el. Ultimă șansă pentru Concordia. Termină meciul în atac, Enache, Adi Popa, centrare și ratarea lui Aganovic. Dar Steaua câștigă probabil Supercupa. Da, un minut de prelungire pentru Aganovic ar fi fost foarte important ca moral să înscrie la acest debut al său la Steaua. Serediuc, se zbate acolo. Un minut de prelungiri ale prelungirilor. Și probabil că acum e gata. Mingea repusă de la margine de Nache, Achim. Și sunt ultimele 20 de secunde. E fault aici și Chiajna mai are ocazia unei lovituri libere. A fost fault, e ultima fază. Dacă nu se grăbesc, după faza asta va fluiera finalul meciului. Este semnul clar făcut și de arbitrul Marius Avram. Se duce în careul advers și Bălgrădean. Bate Bucurică. Bălgrădean, spre el se duce această minge prinsă de Niță și Steaua câștigă Cupa Ligii. Mers pe final. Niță a fost contrat de Cristescu acolo. Păcat acest final tensionat. Bălgrădean se ceartă cu Niță. S-a implicat și el acolo, este nevoie de intervenția stewardilor. Steaua păstrează acest trofeu pe care l-a câștigat și sezonul trecut.
Este un trofeu de moral obținut după un meci greu în care Steaua a fost pusă în fața acestei probleme de a desface o echipă care a avut în permanență aproape toți jucătorii în fața mingii. Steaua a produs greu ocazii și cred că are de lucrat la modul în care construiește acțiunile de atac. Iar apărarea a fost și ea destul de vulnerabilă totuși în fața unui adversar care a avut o forță ofensivă modestă. Da. Are multe de învățat după această partidă, e foarte greu și cred că inoportun să tragem concluzii acum, dar ne putem referi la acest meci. Acesta este trofeul, diferență de 100.000 de euro între cât încasează finalista pierzătoarea Chiajna și cât încasează câștigătoarea Steaua. Rămânem în transmisiune directă și pentru festivitatea de premiere, după care vom da legătura în studio pentru analiză, pentru reacții, pentru interviuri. Să știi că este de analizat. Repet, acea fază din prima de analizat, da. Chiajna putea să obțină o 19 metri. A fost o pasă la portar pe care n-am mai revăzut-o. Da, n-am văzut aia, da. Sunt câteva faze discutabile, da. Și de discutat și faza din care Steaua câștigă meciul de acel penalti. Revedem cele 3 goluri. Momcilovici deschidea scorul. Pena aducea egalarea pentru Chiajna cu 1 minut 2 înainte de finalul celor 90 de minute după această lovitură de cap. Și penaltiul transformat de Hamron după ce arbitrul Marius Avram a dictat foarte ușor penalti pentru Steaua la pătrunderea lui Sulei. Chiajna nu cred că va fi o echipă ușor de învins în sezonul de Liga 1 care urmează. Un sezon complicat pentru multe dintre echipele noastre, aflate în insolvență, cu loturi subțiri, amenințate de faliment. Sândoi discută în continuare. Are ce discuta, da. Da, bine, faptul e consumat, sigur, da. Nu se mai schimbă nimic. Steaua în tricourile albe prin care și-a propus să sărbătorească cele 3 decenii de la victoria din Cupa Campionilor Europeni de la Sevilla. Christoph Daum și Ionuț Badea, bucuria suporterilor Stelei. Iată-și pe Varela. Da, era și Chipciu mai devreme, da. Pentru că s-ar putea să plece în Grecia. Chipciu probabil și el se va despărți de Steaua și la Anderlecht. Da, cine este folosit într-un meci oficial cum este acesta nu mai poate juca decât la o singură echipă pe parcursul unui sezon. Sigur, Steaua îl vinde, nu-l vinde, dacă nu-l vinde acum. Contează pentru nou sezon? Nu, contează pentru sezonul precedent, dar s-a jucat în iulie. Am înțeles. Și un jucător poate evolua la 2 echipe între 1 iulie și 30 iunie. Este un trofeu pentru Steaua după un sezon greu în care a ratat campionatul, a ratat și cupa. Dezamăgire. Da, dezamăgire că au fost. Pentru că nu cred că se vor mai întâlni prea curând cu o asemenea posibilitate. Bine, Cupa Ligii îți oferă ocazia un trofeu. Unui trofeu, sigur, și o oarecare sumă de bani. Da, câștigi 3 meciuri, elimini 3 echipe și joci finala. Cazul Concordiei, Steaua a eliminat 2 echipe ca să ajungă până aici. Asta pentru că în Liga 1, fiind Cupa Ligii, sunt doar 14 echipe.
Și Steaua, în calitate acum de deținătoare a trofeului, nu va juca iar probabil primul tur ca să iasă cu soț apoi în sferturi. În afară de Pena, nu sunt jucători la Concordia Chiajna, dintre cei care au evoluat astăzi, care să fi câștigat trofee. Bine, nici Chiajna nu va juca. Finalistele nu joacă primul tur ca să iasă la număr în sferturi. Joacă direct în sferturile de finală în ediția următoare. Cum a fost cu Steaua și Pandoria anul trecut. Nu l-am văzut pe președintele Federației Române. Știută fiind relația rece dintre Ligă și Federație, poate, e adevărat că poate o fi, dar nu l-am văzut în imagine. Până mai este important că jucătorii celor două echipe au reușit să se împace după acel moment de altercație de la final. Și... Bine să fie supraviețui fără mare emoții în viitoarea ediție. E greu să ne pronunțăm pentru că sunt foarte multe necunoscute.